Te salut pe canalul meu de YouTube, numele meu este Dorin Ciochina, sunt antreprenor, investitor și autorul mai multor cursuri de educație financiară și astăzi vreau să vorbim despre cum poți câștiga bani fără ca să lucrezi. Da, m-ai auzit bine, într-adevăr, există o modalitate de a câștiga bani fără ca să lucrezi și această modalitate se numește venit pasiv, anume despre el vorbim astăzi sau, dacă mai exact, despre cea mai populară modalitate de a obține un venit pasiv, banca, depozitul bancar sau așa cum mai este cunoscut în popor sub fraza de mă duc să-mi pun banii la procente. Ok, bun, astăzi o să vedem despre cum funcționează aceste procente, de unde se iau și de ce sumă de bani avem nevoie să depunem la bancă pentru ca să trăim din venit pasiv, să nu trebuiască să mai lucrăm. Eu personal am aflat despre venitul pasiv, despre bancă, când aveam aproximativ vârsta de 18 ani, atunci 18-19 ani, cred. Am rămas foarte surprins atunci, deoarece am înțeles că, bă, poți să iei o sumă de bani, să o duci la bancă, să o depui la procente și mai departe banca o să-ți plătească ție lunar procente din acei bani, adică practic tu o să începi să primești o sumă de bani fără ca să faci nimic. Și chiar atunci am început să fac primele mele calcule, zic, bă, trebuie să încep să depun, iată, ceva bani la bancă, pentru ca mai departe să am o sumă de bani, formă de venit pasiv, da? Respectiv am rămas un pic dezamăgit, deoarece eram student pe atunci și cred că maxim ce aveam în buzunar era 100-200 de euro. Da, la momentul actual. Și când am făcut calculele mele, am înțeles că dacă am să depun acei 100-200 de euro la bancă, să luăm, iată, să facem direct un calcul, 100-200 de euro la bancă, am început să mă uit ce procente dă banca, pentru că eram destul de optimist, până în momentul în care am văzut că banca, în principiu, dacă vorbim despre o sumă în euro, îți oferă în mediu, nu știu, de la 1-3%, poate uneori se pot găsi oferte de 4-5% anual. Asta este cu atât vor crește banii tăi timp de un an. Respectiv, când am luat ai mei 200 de euro care aveam, toate economiile mele care le aveam atunci ca student, și am adunat, spre exemplu, plus 3% anual la acei bani, am înțeles că câștigul meu anual o să fie de 6 euro anual, sumă absolut mizeră și absolut mi-a dispărut această idee, în general, de a investi banii mei. Însă, ca atare, totul nu este atât de sumbru. Eu mă raportam la situația mea de atunci. Per general, ce despre ce vreau să vorbim astăzi este, în general, ce sumă ar trebui să investim pentru ca nouă să ne ajungă, iată, acele procente pe care le obținem la bancă, să ne ajungă să trăim. Deja, care este acea sumă care ție ți-ar fi suficient pentru ca să trăiești, să zicem, din venit pasiv? Asta este deja individual în cazul tău, este individual în cazul fiecarei persoane, pentru că fiecare dintre noi are cheltuielile diferite. Eu pot avea cheltuieli de 3.000 de euro pe lună, nu știu, necesitățile mele, spre exemplu. Tu poți avea cheltuieli de 100 de euro pe lună, spre exemplu, dacă locuiești cu părinții, ai careva cheltuieli de bază, gen mergi acolo să te tunzi, ceva mai faci și acolo se limitează cheltuielile tale. Respectiv, îți voi arăta acum cum poți să calculezi acea sumă pe care trebuie să o depui la bancă, în dependență de cheltuielile tale, pentru ca să poți mai departe să trăiești din acest venit pasiv. Pentru asta există o formulă clară care arată în felul următor. Mai întâi de toate, ceea ce trebuie să faci este să determini, evident, care este acea sumă de bani care este suficientă să-ți acoperi ție cheltuielile tale, necesitățile, știi? Eu aș începe la început cu necesitățile, pentru că exact așa eu am început cândva, când am început să fac primele mele investiții, să obțin primul meu venit pasiv. Eu, în principiu, m-am raportat la cheltuielile pe care le aveam atunci. Aveam, desigur, cheltuieli deja mult mai mari, dar am început cu cheltuieli mici, de tipul abonamentul la telefon. Bă, am abonament la telefon care mă costă, nu știu, 10 euro pe lună. Am, nu știu, barberul ăsta care unde merg să mă tund, mă costă, cât era, 15-20 de euro pe lună. Ok, deja am 30 de euro pe lună, iată necesități. Ce mai am? Mai am factura la internet, care am nevoie de internet, nu știu, acolo, încă 20 de euro pe lună. Ok, deja am 50 de euro pe lună. Și cumva am luat necesitățile total de bază și am pornit anume de la ele, la început, de tipul că vreau să-mi fac un venit pasiv pentru ca să-mi acoper anume aceste necesități de bază. Adică nu mi-am pus deodată obiectivul că vreau să fac venit pasiv de 3.000 de euro pe lună sau de 1.000 de euro pe lună. Pentru că, înțeleg
înțelegi ce sumă trebuie să investești sau să depui la bancă pentru acest venit pasiv și te demotivezi, adică înțelegi că suma este destul de mare. Dar când tu mergi pe particule, să zic așa, da, și înțelegi că ok, vreau să-mi fac venit pasiv exact atât ca să-mi acopere abonamentul la internet sau ceva de felul ăsta, păi atunci motivația crește, deoarece tu înțelegi că merge vorba despre sume mult mai mici. Ok, hai să vedem cum funcționează această formulă. Să zicem că tu, în minte acum, în timp ce eu vorbeam, ți-a venit care sunt necesitățile tale total de bază. Să zicem că, nu știu, ești student, chestii, ai niște necesități absolut de bază, abonament la telefon, niște, nu știu, internet, chestii, care plus minus ajung la suma de 100 de euro pe lună. După aia, în baza acestei formule, o să poți calcula orice altă sumă, dar să luăm 100 de euro pe lună, 100 de euro pe lună. Tu ai nevoie de acești 100 de euro ca venit pasiv, ok? Deci, mai departe, acești 100 de euro, pentru ca noi să înțelegem, în general, de ce sumă avem nevoie, repet, să investim, păi, nouă ne trebuie să înmulțim cu 12, adică nouă ne trebuie 100 de euro pe lună, trebuie să înmulțim cu 12, pentru ca să înțelegem care este suma anuală. Deci 100 înmulțit cu 12, avem 1200 de euro, de care avem nevoie timp de un an, care să ne acopere careva dintre necesitățile noastre. Ok, acum, pentru ca să înțelegem ce sumă trebuie să punem la bancă pentru ca să-i obținem fără ca să lucrăm acești 1200 de euro, este nevoie să înțelegem câte procente ne oferă nouă banca. Respectiv, banca, în mediu, putem să luăm suma în euro, pentru că dacă o să ne uităm în lei, în roni, în lei moldovenești, poate pe acolo suma, procentele de obicei sunt mai mari, pentru că inflația este mai mare. Asta deja este un pic alt subiect, despre care o să vorbim într-un alt video aici pe canal, dar, ok, ne raportăm în euro. În euro, de regulă, procentele sunt mult mai mici, ajung de multe ori la 2-3-4%, haideți să luăm o medie de 3%. Să zicem că mergem la bancă și întrebăm, ok, vreau să depun o sumă de euro la procente. Ce procent oferiți? Banca spune 3%. Perfect. Atunci noi luăm ai noștri 1200 de euro care ne trebuiesc anual, atenție, și mai departe împărțim la, atenție, 0,03. Iată, aceasta este formula, apăsăm egal și înțelegem că avem exact nevoie de 40.000 de euro cu acest procent pentru ca să obținem venitul pasiv de 100 de euro pe lună pentru tot restul vieții. No, bun, sau până dă banca faliment. Dar aici este deja alt subiect, despre asta tot vom vorbi în alt video. Dar în suma, anume așa funcționează formula, deci dacă avem nevoie, spre exemplu, de 500 de euro pe lună, da? Atunci mulțim cu 12 această sumă, 6.000 de euro. 6.000 de euro împărțim la 0,03, dacă asta este procentul băncii. Și înțelegem că avem nevoie de 200.000 de euro pentru ca să avem 600.000 de euro pentru tot, să zicem așa, restul vieții, pasiv. Și asta este destul de fain în general, ceea ce pentru mulți pare fantastic, dar în realitate putem ajunge la un venit pasiv. Minusul este că cu acel procent pe care ne-l oferă banca, avem nevoie de sume într-adevăr foarte mari pentru ca să obținem acest venit pasiv. Anume, asta m-a oprit cândva când eram student să pun banii mei la banca, cei 100-200 de euro care aveam în buzunar, deoarece era procentul foarte mic și suma pe care o aveam nu mă satisfăcea venitul pe care o să-l am. Însă, chiar dacă nu am depus acei bani la bancă, nu am renunțat la ideea de venit pasiv. Această idee cumva a schimbat viața mea, a dat o altă traiectorie vieții mele, când am înțeles că poți să câștigi bani fără ca să lucrezi, am continuat să caut și am înțeles că de fapt există și alte instrumente pe lângă bancă, care se numesc investiții, alte instrumente, alte modalități de a obține venit pasiv, care pot să-ți ofere nu 3% anual, dar pot să-ți ofere 10% anual, 15% anual, 20% anual sau chiar mai mult. Aceste modalități îți permit, desigur, să obții același câștig, aceeași 100 de euro pe lună sau 500 de euro pe lună, fără ca să investești 200.000 de euro sau 40.000 de euro, dar poți obții aceeași 500 de euro pe lună investind, spre exemplu, 20.000 de euro, 30.000 sau cei 100 de euro pe lună investind câteva mii de euro, da? Deoarece procentul este mult mai mare. Câștigul nostru, venitul nostru pasiv, el depinde de doi factori. De suma investită și de procentul cu care noi investim banii. Respectiv, noi avem două opțiuni. Sau punem sumă mai mare, o investim, sau găsim procent mai mare. Respectiv, există modalități pe lângă bancă care ne pot oferi un procent mai mare. Aceste modalități le folosesc eu pentru a investi banii mei și despre aceste instrumente, recent am făcut un mini curs în care am explicat
trei modalități diferite de cum poți obține venit pasiv investind în împrumuturi, investind în bursă, investind în criptomonede. Toate aceste trei modalități detaliat, pas cu pas, le-am băgat într-un mini curs de 10 lecții, un mini curs super practic, este 80% practică, unde direct pe ecranul computerului meu îți arăt pas cu pas pe ce trebuie să apeși, unde trebuie să trimiți banii tăi și ce trebuie să faci, pentru ca lunar să începi să primești procente bani în contul tău bancar, pe cardul tău bancar, venit absolut pasiv, curat, pentru care tu nu trebuie să lucrezi și pe care mai departe îl poți folosi pentru ca să trăiești viața pe care în principiu ți-o dorești tu. Acest mini curs la momentul actual, pentru o perioadă limitată de timp, poate fi luat cu minus 50% din preț. Dacă te interesează, dacă te-am intrigat cu acest format de venit pasiv, în descrierea acestui video găsești link-ul, poți trece pe site, poți citi în câteva cuvinte despre mini curs, poți rezerva un loc la Chita și primești acces imediat, pentru ca deja mâine, poi mâine, să pui banii tăi la treabă, să lucreze, să înceapă să-ți genereze alți bani. Îți mulțumesc că ai privit acest video până la final, nu uita să te abonezi la canal, deoarece aici public, regulat, diverse modalități de a investi și de a înmulți banii tăi. Pe curând!